Am revenit cu partea a doua din a scoate pivotul din fuzetă. După cum puteți vedea, ne-am strâns aici mai mulți băieți. Avem nevoie de ajutor pentru această operațiune. Neni, care e varianta? Încălzim ce a mai rămas din pivot și apoi cu percuție încercăm să scoatem. Cu ce anume încălzim? Încălzim cu o flacără din asta. Bă, direct pe mâini mi-ai dat-o. Știi de ce, mă? Ai torsă? Era plin de vedeu, frate. De-aia cred că. Cred că da. Că ai dat tu cu vedeu înainte. În timp ce noi încălzim aici pivotul blocat în fuzetă, Andrei o să ne ajute cu o mașină cu percuție. Bă, n-arată bine. N-arată bine deloc și cel puțin spray-ul lui Neni Minune nu face nicio treabă. Deci n-ai o părere bună de Nu. Trebuie să ții de aici. Ține de itrier, Neni. Ar trebui să... Bine de Pe itrier. detrier, dar vreau să-l pun jos, mai gen. O verticală, bă. Bă, Alberto. E, Păi uite-te cum ții, Neni. Nu te mai speria, mă, că nu se întâmplă nimic, mă. Are el apă. nu merge. Nu merge. Deci nu merge. Această știu metodă ce să nu a funcționat. Hai la mine în garaj. Păi și la tine în garaj care sunt avantajele? Ce ai în plus? O fi având vreo presă, dar rulment de aia mare, știi. Și nu ne-a spus. Nu a mers varianta precedentă, așa că am găsit altă soluție. Ne-am gândit la altă soluție. Ce facem aici, Andrei? Avem aici o presă care e pentru așa ceva, pentru scos pivoți, capete de bară, pentru că pivotul este tăiat. Luăm o piuliță, nu știu dacă e suficient de mică asta, dar s-ar putea să meargă. O punem în acest lăcaș și ideea este să stea aici ca să putem să împingem pivotul afară. Ori rupem presa, ori este pivotul. Bun, cheie de 16 sau de 15? 15 cred. Mamă, cum s-a ajuns? Iese? Ăla pușcă direct, nu vezi când iese. Ăla nu, da, nu este câte puțin. Nici o șansă, din păcate. Îl puteți vedea pe Andrei cum încearcă. Fără rezolvare. Oprește-te puțin, Andrei. Urmează să trecem la artileria grea. Dacă nici aici nu o să iasă, ei bine, trebuie să cumpărăm altă fuzetă. Mamă. Dacă e de... Nu cred! Continuăm cu procesul de înlocuire al mecanicii la BMW-ul meu E46, unde Neni s-a apucat deja să comprime arcul, nu? Comprimăm arcul cu presa împrumutată. Pentru că a noastră nu ne-a ajutat. Cred că mai trebuie, nu? Eu zic că da. Eu cred că trebuie comprimat la maxim. Dăm la maxim. Deci, această presă nu este atât de bună, nu comprimă arcul suficient ca vârful amortizorului să ajungă până în capătul flanșei, să spunem așa. Așa că un prieten foarte bun ne-a împrumutat cu această presă, unde acum Neni a comprimat arcul. Mai trebuie. De ajuns. Situația. Așa, și acum bagă flașă. Nici dacă ne apăsăm? Păi ce să mai apeși? Dar cum colo te apeși? Când e cel mai greu? Oh, așa grasul eu, ține acolo. De acolo, Neni, că facem mașina nouă. După ce ne-am chinuit să scoatem un pivot cu picamărul. Așa, acum ne trebuie mașina cu impact. Bum. Serios? Cu impact? Da. Păi credeam că doar desfacem cu impact. Acum și strângem cu impact. Și dacă luăm un mox și ținem... Da. Nu? După cum puteți vedea, am prins arcul pe noul amortizor, noua flanșă, dar, din păcate, n-am mers până la capăt cu mașina cu percuție. Ei bine, cum veți proceda?
și voi dacă vreți să faceți acest lucru acasă, însă vă recomand un service. Deci, în primul rând, am luat o cheie de 22, din ce am înțeles și din tutoriale de pe YouTube. Această cheie piuliță poate varia între 21 și 22. Tubulară. Ei bine, după ce ați strâns până într-un punct cu bormașina cu impact, după care veți băga o tubulară, în cazul meu de 22, pe care o să o puneți fix așa, apoi cu un mox veți lua și veți strânge această tubulară, iar cineva va trebui să vă ajute. Dacă sunteți puțin mai îndemânatici, o să puteți și singur, eu nu pot singur. Ei bine, cu un Nimbus, nu știu exact care este, de 6, ca să vă spun și exact, un Nimbus de 6, băgați, după cum puteți vedea, în capătul filetului al amortizorului, aici înăuntru. O să prindeți în acest fel imbusul, iar cu altă cheie inelară veți da și veți strânge pur și simplu amortizorul la maxim, ok? După care amortizorul vostru va arăta așa. Amortizor nou, gata de drum. Seara precedentă am scos amortizorul mașinii și pe partea dreaptă, unde am scos și fuzeta. N-am eliminat brațul, pentru că v-am promis că trebuie să vă arăt chestia asta, doar că la fuzeta din partea dreaptă am întâmpinat fix aceeași problemă. Din această cauză avem și doi pivoți care au fost blocați. După cum puteți vedea, cel mai mare este după partea dreaptă, cel mic de pe partea stângă. Continuăm, încă întâmpinăm probleme. Și problemele sunt următoarele. Avem chei noi pentru bileta de direcție. Pentru cea nouă, cheia este mică. Pentru cea veche, la fel mică. Asta o să vă arăt sub mașină. Dar avem și soluții. Le polizăm puțin, foarte puțin, sperăm să nu le decălim în proces, dar ne descurcăm cu ele. Și asta este normal o cheie pentru sonda lambda, care bineînțeles nu intră, dar încercăm să o polizăm și pe asta. Să vedem cum ne ajută. Vedem ce iese. După cum puteți vedea, Neni a rezolvat această bieletă de direcție. Am polizat-o pe 4 laturi ca să ne fie ușor în momentul în care este sub mașină, să nu rămânem blocați pur și simplu. Totul este ok. Acum avem de polizat această Tubulară, jumătate de tubulară. pentru sonda lambda, nu? Da. Vom folosi o filetantă Ca să păstrăm circumferența tubularei în timp ce o polizăm. Cât mai trebuie? Mamă, câte filete trebuie să dăm din... Dar bine, văd că e scurt cât de cât așa. Da, nu e rău. Eu zic să nu mai ții mâine așa pe lângă ea. Păi aici trebuie să le țin, Neni. Păi iese. Iese? Da, uite, iese dacă îi dau eu. Bun, am reușit, invenția noastră a mers, totul este perfect și conform planului. Ce părere ai, Neni? Cum s-ar spune, asta e o muncă de chinez bătrân. Pentru că cu siguranță există scule speciale, doar că noi nu le avem, nefiind mecanici. Bă, nu mai putem să scoatem asta. Amortizoarele noi au venit cu această piuliță, care ea este de 21, iar cheia noastră improvizată dintr-o sondă lambda este de 22. Dar amortizoarele vechi au fix o piuliță de 22, așa că va trebui să o refolosim. Bineînțeles, ca și în partea stângă, avem o flanșă nouă. Sau bucșă. Flanșă, nu? Păi și asta cum se numește atunci? Ce? Asta. A, dar nu e... Am înțeles. Nu e o chestie.
știu, o punem până când intră cheia, că așa a fost și în partea cealaltă. Nu? Partea cealaltă n-au avut cheia asta. Cum e? Nu tot așa am făcut? Am avut lui jumătatea asta. Nu mă, că n-am desfăcut amortizorul celălalt, mă refer. După cum v-am promis, urmează partea în care dăm brațul jos. O poziție deloc umană, cel puțin fără un elevator. Sper să reușim să filmăm bine, așa că haideți să ne apucăm. După cum puteți vedea, acesta este șurubul. Vom folosi o cheie inelară de 21. E 21 ăsta. 22. 21. L-am dat înainte cu puțin VD40 21. și acum, exact cum mă așteptam, dă și mie un ciocan. L-am slăbit, iar acum procesul ăsta poate Deci dura bate joc de ciocolei. ceva timp. Pentru că șurubul nu este perfect drept, este puțin într-o parte și este mai greu cu el. După ce am scos șurubul din filet, o să-i băgăm furca pe care o avem și pe care am îndoit-o, din păcate, ca să eliminăm. Stai puțin să prind senzorul ăsta de ABS. Și după cum puteți vedea, așa iese și puțin mai lung. Desfacem, bineînțeles, vom desface și aici bucșa de confort a mașinii. Și după cum puteți vedea, am scos brațul afară. Vom arunca inclusiv bucșile de confort pentru că avem unele noi. Gata. Merge la la cheie. Așa. Nu le băgăm încă pe alea noi. A fost lipieci. Am terminat de demontat toată mașina, toate elementele de mecanică. Ei bine, acum urmează să montăm. Începem cu brațele. Am montat bucșile de confort și acum urmează partea mult așteptată. Bun. Ne băgăm sub mașină. Avem șuruburi noi pentru bucșile de confort. Desfacem piulița de la această bucșă, acest pivot din jumătate. Le lăsăm aici. Iar acum trebuie să găsim poziția, după cum vedeți, am găsit-o. O să luăm un șurub. Încă mi-alunecă mâinile de la vaselină, pentru că am dat cu vaselină ca să prind, să băgăm acest bucș de confort pe braț. O să iau imediat o cheie. Este un 16. Și ne apucăm de strâns. Gata, urmează să montăm și în jumătate acest pivot, unde este o poziție foarte urâtă. După cum puteți vedea, motorul este foarte murdar. Bă, nu te apăsa pe braț. Am terminat de prins brațul drept la pivotul din jumătate și la bucșile de confort. Urmează să punem bieleta de direcție. Puteți vedea unde a fost înainte. O vom prinde și înfiletăm ușor ca să nu stricăm nimic. Totul merge foarte bine. Bă, neni, pe asta gine super strânsă, uite. Dani, dă-i puternic. Acum urmează să o și prindem aici. Am prins amortizorul pe flanșă. Urmează introducem în oala mașinii. După cum puteți vedea, am prins amortizorul de braț. Acum strângem șurubul suspensiei amortizorului, care este aici, este un 18. Urmează să prindem pivotul la braț de fuzetă. Știți foarte bine, adică ne-a mâncat, chiar ne-a mâncat zilele această operațiune. Ei bine, acum avem ceva cu totul și cu totul nou.
Bun. Urmează să strângem bieleta de direcție. Ultimul lucru sau penultimul lucru pe care urmează să-l facem este să schimbăm tampoanele la bara stabilizatoare. După cum puteți vedea, acolo am desfăcut deja partea metalică. E bine, o să desfacem și aici. Doar împingem și este pur și simplu. Acest tampon cu timpul se uzează, capătă microfisuri, așa că le vom schimba și pe acestea. Îți fă de jos, am zis. Acum vom strânge bieletele antiruliu. Dăm cilindrul înapoi, presa noastră improvizată, care se pare că merge. Chiar funcționează. Thank you. Mamă, dar câtă carne au pe ele. Și în acest fel, fraților, noi am reușit să schimbăm toată mecanica mașinii pe partea din față. Ei bine, cred că va trebui să facem acest lucru și pe partea din spate. Dar pentru asta mai avem de așteptat și de învățat. Vă mulțumesc tuturor celor care m-ați ajutat în comentarii cu sugestii despre cum să scot pivotul din fuzetă, despre sfaturile pe care mi le-ați dat, despre siguranța despre care mi-ați atras atenția. Dacă nu ați făcut-o deja, vă rog să vă abonați, să dați un like acestui videoclip, să-mi dați un comentariu în care puteți să-mi spuneți părerea voastră sinceră, pentru că mă ajută foarte, foarte mult, iar noi ne revedem data viitoare.